Hei, dragii mei, bine v-am regăsit! După masa aceasta am ales să vă povestesc despre un supliment sub formă lichidă și acesta se numește My Blood. Este un supliment alimentar, mai bine spus un complex de vitamine, minerale și extracte din fructe și legume 100% naturale. Este o morfologie fluidă care ajută la menținerea nivelului corespunzător al globulelor roșilor și la producția de sânge. Totodată este o formulă care garantează energia și o condiție fizică bună al organismului. Acest produs My Blood este destinat persoanelor cu o activitate fizică crescută, persoane care depun un efort intelectual crescut, reconvalescenților, femeile care doresc să plănuiesc o sarcină, vegetarianilor, persoanelor în vârstă, seniorilor și persoanelor care sunt donatori de sânge. Îi ajută foarte mult. My Blood-ul are rolul de a curăța organismul de toxine, ajută sistemul nervos, vascular, imunitar și regenerează organismul. Ajută și la menținerea unor valori corecte ale morfologiei. My Blood-ul, cum vă spuneam la început, este un supliment alimentar din fructe și legume cu multe vitamine și minerale. Prin aceste fructe și legume găsim bulbii de sfeclă roșie, coacăze neagră, struguri roșii, fructe de acerolă, avem spanacul și conține multe vitamine, adică vitamina A, D, E, C, B-urile, are toate complexurile de B. Ca să găsiți fiecare ingredient în parte la ce ne mai ajută, pe lângă ceea ce v-am recomandat eu, o să aveți un link în care puteți intra să citiți mai multe detalii despre acest produs. Eu îl folosesc din luna decembrie, îl folosesc o dată pe lună și îl încep exact după ce mi se termină menstruația. Pentru că noi femeile, după ce avem menstruație, pierdem foarte mult calciu, fier și eliminăm tot ce e mai important din organismul nostru. De aceea este foarte important ca să avem grijă de sănătatea noastră și să prevenim anumite boli. Eu ce pot să vă doresc decât multă sănătate și să faceți alegerile cele mai potrivite în viața dumneavoastră. O zi frumoasă!